Bună seara! Bună seara, bună seara! 2 secunde îmi cer scuze că am întârziat puțin. Se mai întâmplă și la mine. Ups! Am de reparat gura de oxigen aici. Ia uitați! Ce repede ați venit, mă bucur tare, mă bucur. Bună seara și îmi cer scuze pentru întârziere. Mea culpa. Vă pup. Mă bucur, Adina, Roxana, toată lumea aici, uite, și pe Insta și pe Facebook, pentru că astăzi este public. Cineva vrea să intre cu mine în FaceTime, dar nu am cum în Instagram, pentru că astăzi sunt și pe Facebook și pe Insta și, ups, nu stă, dar îl rezolvăm acum, gata. Ce dor mi era de voi! Mai! Abia așteptam să ne vedem, să vorbim, să facem lucruri împreună, mai ales că astăzi este o temă extrem de interesantă. Nu știu dacă ați citit tema sau dacă sunteți cu mine. Tema este extrem de interesantă pentru că este despre, îmi cer scuze, pe Insta tot mi-apar niște lucruri care trebuie să le cancelez, așa. Astăzi este despre dorințe. Cum manifestăm mai repede dorințele? Pentru cei cu care nu m-am mai văzut, că mulți sunt la abonamentul de Gura de Oxigen și ne vedem în fiecare luni seara, dar pentru cei care nu ne-au văzut, mi-a fost dor de voi și marea familie a Gurei de Oxigen văd că se mărește. Suntem majoritatea într-un grup pe Telegram, deci să nu uitați, o să rog și pe Gabriel să pună link-ul din grupul mare, care cred că e 250 de oameni, nu mai știu exact cât mai sunt, sau 200 și un pic, ceva de genul, și acolo sunt discuții doar despre dezvoltarea personală, se pun tot felul de video, nu numai cu mine, cu oricine le place, și sunt discuții, am văzut, aprinse despre tot felul de lucruri. Deci este foarte interesant să intrați în grupul Telegram, da, pe Telegram, este un fel de WhatsApp. Și mai avem doar câteva zile până pe 8 iunie și începem grupa de focus cu teme pe Instagram, mă scuzați, pe WhatsApp. Facem un grup pe WhatsApp, așa cum aveți și voi cu prietenii, și eu vă dau câte o temă la fiecare 2 zile, care vă duce ușor spre a fi mai sigură de voi sau pentru a atrage partenerul potrivit sau pentru a avea armonie în relația pe care o ai și, să zicem, e clar că ceva o deranjează. Deci, în momentul în care mi-a zis cineva, și cred că are dreptate, nu sunt foarte profesionistă, nu mă filmez cu camere profesioniste, sunt doar cu telefonul, îmi cer mii de scuze, n-am încă, să zicem așa, un logo, vreau să mă rebranduiesc. Vreau să îmbunătățesc lucrurile astea, dar fac din tot sufletul, autentic, că decât să stau să fac foarte rar sau foarte puțin, pentru că nu sunt coafată, pentru că nu am o cameră de la vedere. Puteți să-mi și puneți comentarii dacă ați prefera videourile mele să fie mai de calitate tehnică sau vă interesează foarte tare autenticitatea mea și ceea ce spun eu și ceea ce vă ajută să vă schimbați viața, cum va fi și în seara asta. Vor fi informații absolut prețioase, inspirații și informații care, dacă le pui în practică, te vor ajuta să îți îndeplinești multe dorințe într-un mod miraculos. Cu astea fiind spuse, deci începem grupul. O să pună Gabriel link pentru grupul de iubire și relații Focus pe WhatsApp, grupa de focus. Ce înseamnă grupă de focus? Este să focusezi. Eu te țin de mânuță metaforic, să focusezi, să nu te lasă cazi, să pierzi, să te plictisești, pentru că la 3 teme nefăcute ești afară, ești dat afară, asta este regula, și atunci vei face acele teme și știu sigur că le vei implementa. Fix asta este și ideea în seara aceasta. Majoritatea dintre noi avem informații. Că știu că dacă vă uitați la Gura de Oxigen și la Cerasela Rogen, este clar că sunteți dezvoltat personal, sunteți spiritual, sunteți interesați de cum funcționăm. Voi știți bine că venim pe lumea asta
fără un manual de instrucțiuni. Venind fără un manual de instrucțiuni, nu știm cum funcționăm. Și, sincer, n-am știut mii de ani. Probabil că Iisus, Moise, Buddha, Mohamed și mulți alții iluminați au încercat cumva să ne dea o învățătură, să ne spună cât de importanți suntem, cât de magici suntem, cum creiem realitatea noastră, dar suntem încă în clasa 1 și ne este greu să înțelegem cât de magici suntem, cât de fantastici suntem, ce putere avem. Avem majoritatea senzația că suntem niște oameni mici, neiubiți, neînțeleși de alți oameni, aruncați pe o planetă și care ne trebuie noroc să câștigăm la loto ca să putem face ceva în viață. Nimic mai greșit, pentru că nu este așa. Și în seara asta, dacă nu știi, o să te ajut să înțelegi mai bine. De ce credeți că am început cu repetiție, cu focus, adică să vă susțin? Cred că asta mă și deosebește. Mai ales cu cei care lucrez one-to-one, le spun că era cineva, o clientă care plângea că s-au terminat cele ședințele și așa și cu ce se face ea, că ea mai vrea să vorbească cu mine și am spus, oricine lucrează cu mine sau oricine are o întrebare, poți să mă accesezi. Deci mai ales dacă ai lucrat cu mine, mă accesez pe WhatsApp, îți răspund. Nimeni nu se mai desparte de mine odată ce a lucrat cu mine și mai are o întrebare sau ceva, nu dispar niciunde. Și cred că asta e farmecul meu, pentru că nu mă limitez la orele la care ai lucrat sau la momentul în care am vorbit la gura de oxigen și atât. Pentru ceilalți știți foarte bine că vă răspund la absolut toată lumea. Dacă la cineva uit, îmi cer minte scuze, puteți să mai scrieți odată. Se întâmplă rar, dar am și eu excepții de la regulă. Dar ce mă deosebește sunt aceste lucruri în care vă susțin. Pentru că eu știu că singur, oricât de voință am avea, dacă motivația nu e destul de puternică, aflăm informații, că de aici plecăm. Punctul cel mai important pe care aș vrea să-l notați sau să-l notați în minte, cum credeți voi mai bine, este faptul că avem două lucruri diferite pe care le confundăm. Și anume, informația, da? Aceasta este informația și aceasta este acțiune. Majoritatea spunem, cu teoria stau bine, cu practica mă omoară, convingerile limitative. Deci din seara asta vă rog, nu vă mai programați cu această stupizenie, da? Dimpotrivă, o să spuneți, conștientizarea este 80% din drum, mai am doar 20% acțiune. Repet, conștientizarea este 80% din drum, 20% este acțiunea. Nu uitați aceste procente. Ce înseamnă asta? Dacă eu îți spun, ai puțin var pe sacou, să zicem, da? Tu nu o să spui, am conștientizat și acum ce fac? O să faci o acțiune, 20%. Conștientizarea a fost cea mai importantă. Sau ieri am fost la un eveniment foarte drăguț, într-un loc drăguț, o să vă povestesc, sau cine s-a uitat pe Insta a văzut, și îmi plăceau foarte mult pentru că era o mâncare exotică și bineînțeles era cu sos soia și am mâncat, am pus în gură și o prietenă îmi făcea semne disperate, probabil nu mânsese puțin sos de soia. Așa, conștientizarea a fost făcută, m-am șters. Deci, 20% este acțiune. Ce înseamnă prostia asta? Am informație, dar de pus în practică. Pentru că ți-o spui, te programezi. De asta vă spuneam, nu avem manual de instrucțiuni și habar n-avem cum funcționăm. Ia să vedeți voi ce mod simplist funcționăm noi în anumite sensuri. Și anume, ceva care nu o să vă placă, majoritatea dintre noi vrem așa, să vină cineva, să ne apese pe undeva, da? Funcționează asta, dar o bucățică. Și ar vrea să fie așa o energie sau un ghicit în cafea sau un tarot să poată să funcționeze mai bine în viața lui. Nu funcționăm așa, hello, alea pot să te stimuleze puțin, dar în clasa 1-a nu ți-a făcut învățătoarea așa și nici așa și nici așa și ai învățat să scrii, da? Trebuie să pui puțin, 20%, osul la treabă, să faci prin repetiție. Nu există alt mod de a implementa și de a schimba viața. Nu e 700 de
informații. Atenție! Informația e cam așa. Știu că trebuie să nu mănânc dulciuri. Știu că e bine să fac sport. Știu că nu e bine să fumez. Știu că e bine să alerg. Știu că e important să comunic bine. Știu că e bine să știu vânzare. Știu este 0, 0, 0, 0, 0, 0, barat. Asta știți toți, informație, multă informație. Ce nu știți? Informația nu schimbă omul. Da, îți dă așa un mic declic, dar nu schimbă omul, da? Deci, informația cumva e 0 barat. Știu că nu e bine să mănânc dulciuri și mănânc, sau știu că e bine să fac sport, dar nu fac, este 0 barat. A ști și noi ce facem? Avem senzația permanent că mai e o informație în afară și mai e o informație și mă duc la un workshop, nu zic, sunt minunate, dar ce faci cu informația e important. Și așa că în seara asta vă dau informația cum să manifesti rapid. Dacă nu faci ceva cu informația și aștepți așa, nu se întâmplă. Nu trebuie, atenție, nu acțiune de aia, muncă multă, nu știu ce chestii, lucruri grele. Nu. Dau un pas mic prin repetiție să înțelegi cum funcționăm și cum manifestăm rapid. Și o să vă dau micul secret, care de fapt e marele secret, care de fapt îl știți, dar nu-l puneți în practică. Deci, 1. Nu mai alergați după informație multă. Vedeți cu ce informație rezonați, că e teta, că e cristaloterapia, toate-s bune, că e dezvoltare personală, coaching, ce fac eu și așa mai departe, că sunt mai științific, așa. Cu ce rezonezi tu, e minunat. Dacă nu te pune și puțin la treabă prin repetiție, nu funcționează. Nu funcționează. Ia uitați acum la acțiune. Deci aici a fost știu. Acțiune. Fac sport. Mănânc sănătos. Nu mai fumez. Nu mai beau cafea. Alerg seara sau dimineața. Citesc 3 pagini pe zi, poftim, nici măcar mult, nimic, da? Ei, astea, zilnic, un pas, baby steps, astea se adună, acțiune. Dar vedeți, mică, alerg 5 minute, 10 minute prima dată, să fac 3 exerciții. Sau astăzi mănânc un dulce mai puțin. Sau alt mănânc, dar savurez la maxim 3 zile același dulce. Sau încep să fac, nu știu, să nu mai fumez de astăzi încolo. E o acțiune. Eu nu zic că e atât de simplu să faci acțiunea, dar faci cu baby steps, începi puțin și motivația este cea mai importantă, este extrem de importantă motivația pe care o ai, da? Nu voința, motivația, să fie un motiv foarte, foarte important, da? Bun, deci nu mai alergăm după informație, e foarte important pentru manifestare. Luăm o informație, o integrăm pentru că ne face aha, că este meditația dimineața de recunoștință, că este a spune mantre, că este orice alt lucru și rezonează cu tine, că este să scrii dimineața dorințele. Orice lucru, dorințe, ce vrei să se întâmple în ziua respectivă și o dorință generală, 3 lucruri, se numește journaling. Că vorbim despre mantre, adică afirmații, da? Care să le pui, de exemplu, eu de 4-5 ori pe zi mă trag de elastic și îmi pun gânduri pozitive în cap. E un alt exercițiu și așa mai departe. Acum, cu ce rezonezi tu este minunat. Calitatea noastră cea mai mare este următoarea. Wow! Nația! Yes! Imaginația. Da. Calitatea cea mai mare este imaginația. Dacă atunci când am fost noi sălbatici, pe pământ nu era nimic. Nimic! Asta ca să vă aduceți minut de minut când vă uitați în jurul vostru, vă aduceți aminte de formula lui Cerasela. Orice obiect vedeți făcut de un om, vă aduceți aminte de formula lui Cerasela. Formula în ghilimele. Când eram sălbatici, în peșteri, nu era nimic pe pământ. Păduri, animale, sălbăticie, noi, peșteri, ciomagul și cam atât. Ce credeți? Au venit vreo 15 OZN-uri cu mobilă, cu case, cu străzi, cu submarine, cu chiloți, cu plovere? Au venit niște OZN-uri din alte planete? Nu! Și acum,
Cum crezi tu că ești mic și prost sau neiubit sau neînțeles când ai acest instrument, această baghetă magică numită imaginație? Că tot ce s-a construit pe pământul ăsta și te uiți acum în camera în care stai și te uiți la cerasela, la gura de oxigen, este fiecare obiect, fiecare plântuță pusă într-un ghiveci, fiecare, în afară de că plantele există, că munții asta, nu ne băgăm la mama natură, da? O plantă în ghivece pusă și sămânțată de om, da? Plovărul de pe mine, mașina pe care o conduci, casa în care stai, scaunul pe care stai, fotoliu, canapea ce-o fi. Submarinul, smartphone-ul la care te uiți acum la gura de oxigen și te abonezi și faci lucruri. Toate au fost, ascultă bine, o idee în mintea cuiva. Nu mai uita când te uiți la obiecte făcute de om, la dulapul din camera ta, la strada pe care calci, la mașinile pe care le vezi, la stâlpii de lumină. Au fost o imaginație în mintea cuiva și înainte să o realizeze a venit și a spus. Majoritatea dintre voi spuneți, cum să fac eu mantră că sunt din ce în ce mai bogat, ce mă mint? E o idee, e o imaginație pe care ai să o pui în practică cu ajutorul Universului, pentru că în momentul în care trimitem idei trăznite, da? Că racheta a fost trăznită, iPhone-ul la fel și submarinul la fel și multe altele. Toate au fost trăznite înainte să existe și logice și absurde, da? Și atunci și tu îți pui o chestie logică să am Ferrari-ul ăla sau să am iahtul ăla. Dar în momentul în care, acum vine partea a doua, deci prima este imaginația și punctul 0 este repetiția. Și acum mai vine o virgulă. Nu e suficient dacă îmi imaginez de genul acesta. Și continui fraza. Vreau o casă, îmi doresc o casă. Sau poți să pui îmi doresc un iubit. Sau poți să pui îmi doresc să am foarte mulți bani. Și pui după un mic cuvânt, dar nu am bani de casă. Dar e greu să atrag un iubit la vârsta mea sau la cum arăt sau la orașul meu sau la țara mea. Știu eu ce convingeri limitative ai. Vreau bani mulți, dar numai aia care furau bani. Ați trimis în univers în modul ăsta, nu se poate. Și atunci, cum vrem? Majoritatea ne punem dorințe, dar le continuăm. Și mai spunem ceva. Îmi doresc o casă, dar nu-mi dă nimeni credit, pentru că lucrez la negru și sigur nu-mi dă nimeni credit. Ai trimis, nu se poate. Îmi doresc rochița aia, dar n-am eu atâția bani să o cumpăr sau geanta aia. Bărbații, îmi doresc mașina. Nu o să am eu, ce ăla fură. Cine știe mă ce face? Vi le negați pe toate, vi le distrugeți și așa mai departe. Această virgulă e importantă. Ai făcut ideea, ai spus să am o casă, să am un iubit, să fie, să... Primul nu-ți pui cu vreau și cum doresc. Să, da? Am o imaginație. Nu opriți imaginația. Vrei repede? Nu opri imaginația cu tot felul de prostii. Da? Pune imaginația. Cum să ajung să am Ferrari-ul ăla? Nu e business-ul tău. Deci asta vă dau ceva așa. Diamant de diamant, alu diamant, alu diamant. O să mă bată și Gabi și toată lumea că dau așa ceva public. Astăzi e public. Dar vă iubesc. Și pentru cine e pregătit, o să-și facă miracole. În fiecare zi primesc. Abia am făcut meditația și am primit după 2-3 ore fix pentru ce am meditat. Și o să vedeți că o să pune Gabi la un moment dat, dacă n-aș fi pus-o, că n-am fost atentă. Sau n-am crezut în viața mea că nu o să continui să fiu muncitor și acum am un business. Sau, wow, am ieșit din relația toxică, n-aș fi crezut niciodată și am găsit ce crezi, un job extraordinar. Dar lucrurile astea se întâmplă dându-ți voie să nu mai ai imaginații negative. Toți avem doar imaginații negative. Mie nu-mi iese, altora le iese. Sunt convingeri limitative numite imaginații negative. Învață să-ți controlezi imaginația, să fie doar ce vrei, fără virgulă, fără dar, fără să o continui, fără să mai pui logică după ea, că nu se poate, că se poate. Ți-o dorești? Lasă-o-n bip! Bip, am zis bip. Lasă-o-n pui. Lasă acolo.
Știți că e mai dură câteodată așa, da, dau cu toți de pereți, așa că dau și cu voi puțin. Las-o așa, scurtă, frază, nu mai aduce argumente. Cum să ajungi acolo? Nu e al tău. Scrieți undeva. Cum? Nu e business-ul meu. E cum? E business-ul universului. Cum ai ajuns să o vezi pe celălalt Rogen? A fost al universului. Tu ai trimis o intenție că vrei să te dezvolți sau vrei să înțelegi mai bine, pacă ți-a apărut un video. Cum ai cunoscut-o pe Gigica? M-am dus la o petrecere care nu vreau de niciun fel, a tras prietenul meu și am cunoscut-o pe Gigica. A fost cumul tău. Cum am ajuns, nu știu, eu, la televiziune? Au ajuns niște vedete care au lucrat cu mine și au rezolvat probleme și s-au rugat frumos dacă vreau să apar acolo. N-a fost cumul meu. Cum am ajuns coach internațional? M-a sunat o prietenă care a deschis o școală de fotbal în Italia și știam italiană, că engleză nu știam prea bine. N-a fost cumul meu, că n-am spus la nimeni. Da? Deci, cum să ajungi acolo? Vezi ce distractive, nu trebuie să crezi și nici nu e treaba ta. Dar să spui imaginațiile cum trebuie, așa, fără continuare argumentării tale logice și majoritatea vreți să fiți realiști, spui, eu sunt realist, eu știu că nu pot să am asta. Fii realist, treaba ta, că dacă eu pun o mâncare acum și aduc 10 oameni, să vezi cât de reală e mâncarea aia care e reală, are un gust și are o culoare. Vor spune 10 lucruri diferite. Care e realitate? Dacă întreb de ce înseamnă, nu știu, religia X și întreb pe altul din altă religie, o să zică, nici nu știu, Dacă întreb la noi din religia noastră, Dacă întreb vin în țara noastră, vinul, bun. Dacă întreb la musulmani, te aș la bătaie, vin, vai, alcool, păcat, e păcat. Nu există o realitate. E ceea ce creezi și ceea ce dai sensul, ai realitatea ta. Fiecare dintre noi trăim în realitatea noastră. Și să ne întoarcem puțin ca să rezumăm simplist. Dați voie la imaginație să fie ilogică. 2. Controlează-o, că de cele mai multe ori numim frici imaginații negative. Toți avem frici. Frica de eșec, frica de succes, frica de sărăcie, frica de singurătate, frica de atac, frica de furt, frica. Aia e imaginație negativă, nu e frică. E o imaginație negativă pe care tu ți-o faci singur și la urmă spui, Dumnezeu mi-a dat, Dumnezeu a dat. Nu e Dumnezeu aici. Tu ai imaginația, El îți dă suportul. Deci, imaginație logică, repetiția unei idei care te ajută. Nu continuăm fraza și nu mai spunem dar și măr. Și ultima, care nu o găsiți în nicio carte și cea mai importantă în această combinație cocktail magică de alchimist, iar mie mi-au ieșit multe miracole și aproape zilnic le văd și la voi, cei care lucrați cu mine. Starea de bine. Atunci când ți-e mai greu, dacă găsești lucruri pentru care să fii recunoscător, aia este conștiință înaltă, manifesti așa, fără să mai faci acțiune. Deci vrei teoria să se transforme în practică? Vrei așa? Există. Când starea ta este de o conștiință foarte înaltă și în cel mai greu sau grav moment ești recunoscător că încă existi sau că încă vezi. Ești recunoscător că ai cunoscut acea persoană care nu mai e. Ești recunoscător pentru experiențele tale și nu mai blamezi. E o stare foarte înaltă și manifesti fără acțiune. Se numește miracol. Dar există și nivelul 2 de conștiință și nivelul 1 de conștiință și în afara zonei de conștiință. Nivelul 2 de conștiință există cu foarte puțină muncă, cu niște, cum să spun, gândul tău se duce, vorbești puțin de lucrul ăla, dai și tu 2 telefoane și iese. Dar asta e flow. La nivelul 2 de conștiință e flow. Adică tu vrei să ajungi de A la B și îți dorești foarte mult, dar flow-ul tău te duce de la A la Z. Adică nu te mai duce unde ai tu scopul. Te duce unde ai fost menit să fii. De ce te-ai născut pe lumea asta și ce ai fost menit să devii. Le-am luat de sus în jos, da? Că sună mai bine.
La urmă, la nivelul 1 de conștiință, e o muncă mai multă, trebuie să faci strategii, pui scopul, planuri, repetiție de mantre, meditații mai multe și îți ies lucrurile până la urmă. Aici stai în sentimente de ai curaj, ești iertător, la nivelul 2 de conștiință ai altfel sensurile, ai o altă percepție, dai altfel de sensuri la tot ce vezi. Adică nu mai dai vina pe toată lumea, ci îi înțelegi din altă perspectivă. La nivelul 0, care e în afara zonei de conștiință, unde suntem, eu am fost, majoritatea dintre noi suntem înnodați de la conștiință și de la univers și vrem lucruri și oricât ți-ai imagina și oricât ai medita și oricâte mante ai face și oricâte strategii și planuri și lucruri magice și codițe de șoricel sau de epuraș și oricâte alchimie ai avea, manifesti aproape nimic și ești în apatie sau în supramuncă și rezultate mici, cu datorii multe. Ce înseamnă în afara zonei de conștiință? Starea de victimă pe care nu o recunoaște, și anume, ăla e de vină, pisica e de vină, copilăria e de vină, nevasta e de vină, soțul e de vină, bunicii e de vină, mama, tata, copilăria, guvernul, țara. Acolo stai tu și pune 700 de dorințe și scrie-le corect și fă tu mantre cât vrei și nu scrie nicio carte, ce vă spun eu. O să zic lui Gabi să șteargă după aia videourile astea, să nu le mai afle nimeni, să rămână doar cu noi care suntem aici, marele secret, și îl închidem. Așa cum a făcut și Iisus cu cei 12 învățăței sau cu cei 40 de învățăcei bucenici ai lui și a dat secretul de cum manifestăm. Și ăia din Tibet știu, chiar dacă n-au trăit niciodată, poate să-ți dea formula să te îmbogățești, tocmai pentru că au înțeles cum funcționăm. Chiar dacă ei n-au trăit business niciodată, în familie niciodată, îți vor da secrete să fii în armonie în relații, îți vor da secrete să faci bani foarte mulți și există cartea Dai Mâncator, el a stat vreo 12 ani în Tibet și apoi s-a dus și a făcut business, a ajuns să facă business cu diamante, de asta se numește Dai Mâncator și s-a făcut multimilionar, dar este încă dezvoltat personal, e speaker și așa mai departe între timp. Pentru că dacă știi cum funcționăm, nu trebuie să trăiești tu toate lucrurile dacă alegi să fii doar spiritual. Dar dacă ești la nivelul 0 de conștiință, ești pe cont propriu și ești cu free control și crezi că trebuie să ai tu și cum e al tău atunci. Deci în momentul în care învinovățești oameni, învinovățești situații, mai rău te învinovățești pe tine, ce prost sunt, ce tăpită sunt, ce zero sunt. Pa, și la revedere, puteți să închideți de acum telefonul sau video unde vă uitați, că nu vă iese nimic. Nu râd, râjesc, pentru că am fost și eu acolo și știu cum este. Bun, și acum dacă ați învățat și v-ați notat, mă bucur pentru voi, este absolut minunat. Ce v-am dat nu mai dați la nimeni pentru că le încălcați liberul arbitru, ei nu sunt pregătiți să afle. Majoritatea vrem să-i ajutăm pe ceilalți. Dar dacă ăla nu s-a trezit și are drumul lui, încalci liberul arbitru ajutându-l când nu ți-a cerut. Am făcut și eu asta și este groaznic. Nu mai ajutați fără să vă ceară. Le încălcați liberul arbitru, vreți să-i ajutați, dar le faceți rău, că le arătați, eu știu mai bine și tu ești un prost și tai aripile și el nu va fi în stare să dea cu fundul de pământ, să scoată varianta lui cea mai bună, că toți o avem. Am venit toți cu o menire pe pământul ăsta. Eu cred că mi-am găsit-o. Cred, deocamdată, îmi place foarte mult ceva. Dar n-am găsit-o. Eu m-am găsit ea pe mine, menirea asta. Da? Vreau să-ți o găsești și tu menirea. Vreau să-ți găsești și tu bogăția. Vreau să-ți găsești și tu partenerul potrivit. Vreau să-ți găsești și tu fericirea și liniștea și pacea în capul tău. De asta fac aceste guri de oxigen, care îmi doresc din tot sufletul să vă ajute enorm. Și acum, dacă știe cineva cum să-mi traduc și o video asta, se scrie jos în engleză, că o grămadă de oameni din afară mi-au spus am auzit de tine, dar nu înțeleg nimic, scrieți-mi și mie în Messenger acolo pe undeva. Vreau de la voi un singur lucru, pentru că dau acest video gratuit. 1. Dați-mi feedback de ce vă merge și cum vă iese.
dați mai departe videoul Gura de Oxigen. Poate cine e pregătit. Și dați-mi și mie mai multe like-uri și subscribe-uri în Instagram, că am rămas de un an de zile, dau așa mult, dau lucruri așa inteligente, așa extraordinare și miraculoase și n-am și eu, ca Dana Budeanu. Glumesc. Știu că noi românii suntem puțin pe hating, pe bârfă, de cine să mai râdem și acolo dăm like-uri și vizionări multe. Pe tot ce e inteligent, extraordinar și fantastic, suntem puținei, da? Dar măcar ăștia să ne unim și să ne vedem cine suntem. Așa că vă aștept să dați și în Insta, pentru cine are Insta, un follow. Mulțumesc din suflet, nu uitați, pe 8 iunie mai avem 3-4 locuri pentru pentru focus pe grupa de WhatsApp, iubire și relații. Dacă vreți să vă înscrieți la Gura de Oxigen pentru restul gurilor de oxigen din lună, avem un abonament și am scos acum niște mantre și mai ales niște afirmații extraordinare și afirmațiile chiar sunt minunate. Și mai nou, dar nu le-am pus încă, abia le-am înregistrat, am făcut pentru femei un lucru foarte special, o meditație super specială pentru a rămâne însărcinată, cu afirmații și câteva exerciții, 3 exerciții speciale în care ne activăm fertilitatea. Mulțumesc din suflet, o să apară curând, vă aștept pe pagina mea de Facebook, Cerasela Rogen, și pe Instagramul meu să dați follow, Cerasela Rogen. Mulțumesc din suflet, o seară absolut minunată și cum o să închid video, vă răspund la toate întrebările. O să mai rămân puțin, 5 minute pe Instagram, că acolo, dacă pot, vă răspund și în direct, dar pe Facebook o să răspund în scris după ce am închis Gura de Oxigen. Namaste, divinul din mine, salută divinul din tine, vă iubesc tare, dezvoltați-vă iubirea de sine, este cea mai importantă. Iubiți-vă pe voi ca să puteți să iubiți pe ceilalți. Mulțumesc din inimă, noapte bună! Voi în Insta mai rămâneți, mă uit imediat, pun ochelarii și vă răspund și în direct. V-am pupat!